Cam așa arată motorul. Turbina e pusă, evacuarea e pusă, admisia e pusă, suportul la compresorul de aceu, fulia la pompa de ulei, suportul care vine pompa de apă. Aici ai un rulment care l-am schimbat, vine la vâscocuplă, suportul la tampon. Aici vine pompa de injecții, dar nu am pus-o că mai trebuie cumpărat aici o țeavă de plastic care vine în epurator. Aici vine o țeavă cu un o-ring, trebuie cumpărat și ăla că am văzut că e stricat. Injectoarele, bujiile. Aici e pus termoflotul, e pus tot. Tamponul la motor, termostatul. Aici la fel trebuie cumpărat un o-ring care vine cu iar încă o flanșă de aluminiu cu niște bujii de încălzire a apei. Cam asta e tot. Mai urmează ce v-am spus, distribuția, ambreiajul și pentru cei care mi-ați comentat de ce am demontat motorul, vă spun acum de ce am demontat motorul. Am vrut să demontez, să înlocuiesc racordul flexibil, băga gaze înăuntru și am vrut să pun unul de inox. Când am dat jos catalizatorul, aici, pe evacuare, era ulei, ud. Am demontat turbina și am văzut că uleiul vine din evacuare. Am dat evacuarea jos și uleiul vinea din chiroasă. Și atunci când am văzut că uleiul vine din evacuare, m-am hotărât să demontez motorul. Pentru cei care m-ați întrebat dacă motorul mergea, de ce l-am demontat dacă mergea. Pentru asta l-am demontat, pentru că dădea ulei pe evacuare. Mai urmează distribuția. Luni, toate șeibile și toate piulițele, prezoanii ce vine la evacuare aici și următoarea filmare, a treia filmare care va fi filmat complet toate anexele și în aceeași filmare va fi și pus pe mașină și pornit. Succes!